Bună ziua, dragii mei, bună ziua, dragile mele, bine v-am regăsit pe canalul Laura Ascop. O să facem așa în această seară, o să am câteva mesaje pentru inițiale. Inițiale pe care, așa, aparent sunt studiate întâmplător, dar cum nimic nu este întâmplător, am ales așa 6 variante. Inițialele fiind, bineînțeles, de la A la Z. Doar că, pentru primul mesaj, oricum, în descrierea generală din subsolul acestui clip aveți timpii, așa că o să vă duceți direct la ceea ce vă interesează pe voi. Primul mesaj avem inițiala AMW, mesajul al doilea BNY, mesajul al treilea CDOP, mesajul al patrulea conține inițialele EFQRR, mesajul al cincilea, G, H, I, sau grupul de litere G, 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 așa, G, G, S, T, C, U. Deci, și pentru mesajul al șaselea, J, K, L, V, X, Z. Dar o să scriu în descrierea generală, o să scriu în paranteză și inițialele, timpii, ca să vă duceți exact acolo unde vă interesează, ca să nu vă mai țin foarte mult de vorbă și să vă iau din timp. Ideea este că mesajul, în primul rând, conține dorința persoanei la care am să vă rog să vă gândiți în momentul de față. Și să vedem ce vine din partea acestei persoane către voi, dacă vine ceva, bineînțeles. Este o etalare atemporală valabilă ori de câte ori vă uitați pe aceste mesaje. Pentru mesajul 10152 avem inițiala A, inițiala M de la Marius și dublu V. Ok, haideți să vedem mesaje din partea unor persoane la care vă gândiți în acest moment. Trei cărți. Îi este foarte teamă, mai multe, imediat. Îi este foarte teamă, este lipsită de curaj. O să vedem de ce. Este lipsit de curaj. Imediat că se întorsese o carte și nu aș vrea să ratez niciun mesaj, pentru că vreau să aveți un tablou cât mai clar asupra situației voastre. Ok, deci nu s-a mai întors. O să vă mai uit încă o dată. Știu că vă supărați pe mine, dar prefer varianta asta, că nu aș vrea să pierd un mesaj important pentru voi, dragii mei și dragile mele. Ok, nu, pare că nu. Ok, este terifiat mai mult decât, este disperată persoana respectivă. Și ia să vedem de ce este disperată. Pentru că nu știe ce să facă. Să plece sau să stea. Deși, în momentul de față, cu siguranță știe că este cumva al 13-lea ceas în care ar putea să facă o mutare inteligentă vis-a-vis de viața sa personală, nu numai că ar avea legătură cu voi. Între ciocan și nicoval. Acum, gândindu-mă doar la energia persoanei respective și mai puțin la energia voastră, dar nu vă exclud, cred că persoana respectivă are de luat o decizie destul de grea în viața sa personală, care nu-i mai convine absolut deloc. Mai mult decât atât, se simte strâns sau strânsă cu ușa. Fie că are o relație, fie că este singur, fie că îi dictează cineva sau că există pe acolo vreun maleficent sau vreun maleficent. Am văzut că vă place termenul și vă amuză foarte tare. Ideea este că i-a ajuns la os. Asta pentru că n-am voie să instig la violență. În sfârșit să nu folosesc cuvinte. Algoritmii îmi interzic sau datorită acestor algoritmi se ține canalul curat, YouTube-ul. Bun, ați înțeles ideea. Cred că va lua o decizie. Va lua o decizie. Este cumva, de aici nu mai poate. Deci ea, gata. E pe finish. E gata. Vrea să plece ori din relație. Vrea să se separe, să părăsească.
să... Nu, hai să vedem ce legătură, ce decizie ar vrea să ia. Vorbim din punct de vedere al planului afectiv-relațional. Ce decizie? În legătură cu ce? Este o decizie în al 13-lea... Mă scuzați, mă bâlbâi. În al 13-lea ceas. Visul său va deveni curând realitate. Își dorește să îi se întâmple un miracol. Miracol din punct de vedere al planului afectiv-relațional. Bun, hai să vedem dacă acest miracol are legătură cu voi. Aveți un 8 aici, o schimbare semnificativă în planul dragostei, o schimbare care este destinată către o relație de yin și yang. Sunteți voi această relație de yin și yang? Se gândește că voi ați fi. Și se gândește cam de un an de zile, așa, cam de un an de zile. Se tot gândește la voi. Acum, dacă există o altă relație, este între Ciocan și Nicovală, dar poate că este teamă de schimbare, că clar este teamă, se vede aici că este teamă de schimbare, dar pentru că nu mai poate și pentru că știe că nici timpul nu mai este prielnic, nu mai este prieten, va lua această hotărâre cu gândul la voi. O hotărâre cu gândul la voi. Dacă îi sunteți destinați sau destinate, bine, dacă nu, oricum va lua această decizie de a pleca, de a se separa, de a deveni liber, de contract. Este un semn de întrebare. Un semn foarte mare de întrebare. Deci persoana aceasta este foarte gânditoare. L-au năpădit gândurile, au năpădit-o gândurile. Pentru că este foarte confuz, sau a fost o perioadă de timp foarte confuz sau foarte confuză, neștiind ce decizie să ia, dar parcă se trezește într-un somn adânc, să știți, mi se pare că persoana aceasta chiar parcă a dormit așa. Persoană grizonată, ochi închiși la culoare, părul mai rar, la bărbați o foarte scurt tuns. Da, deci decizia vrea să fie clar fericit, vrea să fie fericită și își dorește schimbarea mai mult decât orice pe lume. Ar putea să ia această decizie cu gândul la voi. Așa, ok. Hai să vedem. Pentru cei care, nu cei care, mesaj pentru 0830, inițiala B de la Bogdan, N de la Nicolae și Y. Poate să fie o literă care conține acest Y. Poate să fie o literă de final, poate să fie prenume de diferite naționalități. Da. Haideți să vedem. Tot stau așa să intru în energie. Puteți să vă gândiți la această persoană și haideți să vedem ce mesaj de iubire per total primim. Energia sa, deci intrăm în energia acestei persoane. Ne excluzându-vă pe voi. Pentru voi, foarte curând, veți întâlni dragostea sau vă veți întâlni cumva la jumătatea drumului. Voi și această persoană, vă faceți bezele, vă trimiteți pupici, poate și prețele de socializare, de nu. Oricum, o relație la distanță, din câte se vede, sau, mă rog, poate că nu sunteți împreună, sunteți separați.
Este o relație pe care o meritați amândoi sau vă meritați unul pe celălalt, dar cum să spun, ca o binecuvântare. Veți avea pentru ce să mulțumiți Universului. Sunteți două inimi care bat în același timp. Vă doriți foarte mult unul pe celălalt. Aici este o chestie mai mult de reciprocitate, din câte se vede. Chiar dacă am intrat în energia persoanei, în energia persoanei voastre. Îi place de voi. Curând își va exprima emoțiile vis-a-vis de voi. Posibil să ia telefonul, posibil să scrie un mesaj în care gândește această iubire și vă și împărtășește. Posibil să vă spună că este, îi placeți foarte tare și că și-ar dori o relație cu voi. Vă cere prietenia, vă cere iubirea din nou, cine știe. Cred că să vedem ce vine din partea acestei persoane. Spuneam mai devreme că s-ar putea să se adreseze și persoanelor singure. Persoanele singure care încă nu își cunosc jumătatea. De ce spun acest lucru? Pentru că există și un admirator secret pe aici. Asta mă duce gândul la faptul că cineva poate că sau cuiva i-a scăzut cu tronc, astfel încât vă va atrage ușor-ușor atenția, trimițându-vă mesaje de iubire sau spunându-vă în scris sau la telefon sau cum vreți voi că îi place de voi, dacă vreți să fiți împreună. Deci n-ar fi exclus ca acest mesaj să fie chiar pentru cei sau cele care nu au pe nimeni. Este o persoană care vă este destinată, o persoană pe care o meritați în ideea în care aveți în sfârșit șansa sau universul nerămânând dator vă oferă ceea ce meritați. O persoană care să vă valorizeze și să vă placă și să vă iubească la justa valoare. Haideți să vedem acum ce vine din partea acestei persoane. Spuneam la inițialele sau, mă rog, literele B, N, Y. Ce vine din partea acestei persoane? Ok, hai să vedem ce vine. Am stat destul de multă vreme în relații în care, sau care s-au soldat cu un eșec emoțional. Acum, luându-le pe căprării, dacă vă gândiți la o persoană cu care v-ați certat, v-ați hârjunit, v-ați, în sfârșit, tot felul de situații disfuncționale, persoanei respective ea cam ajuns. Asta înseamnă că nu mai vrea să stea în această confuzie. Cred că, nu știu dacă vă dați seama că i-a părut rău, îi pare rău și în felul său a suferit. Nu mai vrea să sufere nimeni din această relație și există și posibilitatea să-și ceară iertare sau să vă spună că îi pare rău, să spunem nu, că va cădea în genunchi sau se întoarce soarele. Este vorba despre îmi pare rău pentru faptul că ți-am pricinuit neajunsuri, că te-am făcut să suferi și așa mai departe. Deci chiar vă dorește. Aici este o carte care spune îmi pare rău pentru ce ți-am făcut, probabil că ai suferit, dar am suferit și eu sau sufer acum pentru că mi-am dat seama că am fost un sau o și în felul acesta vreau cumva să remediem situația dintre noi. Îmi cer iertare. Nu simt că există dorință de a lua-o de la început din partea energiei feminine, însă în urma acestei declarații te doresc mult de tot din toate punctele de vedere, s-ar putea să schimbe puțin balanța. Dacă este vorba despre persoana pe care nu o cunoașteți, vorbeam de acel admirator secret, ei bine, aici cineva vă dorește în tăcere și îi este foarte rău pentru faptul că poate că voi sunteți în alte relații sau nu sunteți disponibile momentan și îi pare extrem, extrem, extrem de rău că nu vă poate cuceri sau există ceva ce vă împiedică. Că știe, că bănuiește, că nu știu, poate și pe la serviciu, poate. Este un impediment, este o piedică, cel puțin din punctul său de vedere, însă vă dorește enorm, enorm de mult și probabil
Probabil o să vedem acum ce se va întâmpla. Dar comunicarea există. O comunicare există. Ia uite, există același lucru. Există a doua carte. Imaginile sunt aceleași, după cum vedeți. Există pupicuri, există schimb de mesaje sau cel puțin există posibilitatea ca acea persoană să exprime ceea ce simte pentru voi. Și este pe drum, cumva. Este, nu știu, 7 zile, nu știu, poate să fie și casine zodiacale predominante, Taur, Fecioară, Capricorn. Clar, este o persoană care vrea să vă cunoască, care își vrea stabilitate cu voi, persoane cu părul închis la culoare, ochii închiși la culoare. Septembrie poate să fie o lună importantă, data de 29, anul 1989, în sfârșit, semne suplimentare, mesaje suplimentare. Și cred că probabil în luna iulie există posibilitatea unei atingeri, în ideea de a vă și a se întâmpla ceva astfel încât să fiți mult mai aproape unul de celălalt. Că vă atingeți, că consumați această relație și din punct de vedere intim, că se concretizează ceva, este pe bine. Ok, haideți să vedem pentru 2, 3, imediat. Inițiala C de la Cristi, D de la Dan, O, P. Da? C, D, O, P. 0, 5, 4, 10. Pentru voi, dragii mei, haideți să vedem un mesaj de iubire. Ce ar trebui să știți voi, din punct de vedere al iubirii. O relație tăinuită, o relație în care există Maleficent, intervenția unei a treia părți, sau o relație în care unul din voi a ascuns ceva. Sau poate că și în momentul de față persoana respectivă ascunde ceva, pentru că tot am zis că intrăm în energia persoanei respective. Sau există și varianta să nu vă fi spus tot ce simte pentru voi. Să nu vă fi împărtășit adevăratele sentimente pe care le are. Ascunse, neascunse, o vedem în secundele următoare. Dar, din punct de vedere instinctiv, voi știți ceea ce este bine pentru voi. În unele situații există o relație tăinuită și, indiferent dacă mai există o a treia parte, voi știți că relația asta vă face bine și este destinată pentru voi, să fiți împreună, voi doi împotriva tuturor. Deci există și această variantă. Probabil un du-te vino și în această situație, când ați spus da, când ați spus nu, există și varianta să fiți două pietre tari, multă pasiune, dar parcă ceva nu s-a consumat. Din punct de vedere emoțional, măcar să zic, parcă lucrurile nu s-au consumat. De aceea simt că există încă foarte multă pasiune în ciuda acestui du-te vino, dar pentru că sunteți două pietre tari. Cine iubește mai mult, cine nu, unul a plecat, a închis trântitul și așa a plecat, altul a blocat, altul după aia a revenit, în sfârșit. Dar există această posibilitate să reveniți oricând. De asta spun, cred că chiar dacă sunteți la distanță sau sunteți separați sau ceva s-a întâmplat în ceea ce vă privește, aveți această posibilitate să reluați legătura oricând sau o veți avea dacă sunteți blocați. Veți avea posibilitatea să reluați această legătură oricând. Ce vine din partea acestei persoane, deși cred că instinctiv știți cam cum stau lucrurile în ceea ce îl privește sau în ceea ce o privește. Ia să vedem. Mi-au zburat toate cărțile. Bine că mi-au zburat pe masă, nu mi-au zburat pe jos, că leșinam iară. Cărțile mele au aripioare. Așa. Are nevoie persoana respectivă de echilibru. Persoana respectivă nu are echilibru. Are dualitate, exact ceea ce spuneam. În acest caz există o a treia persoană, intervenția unei a treia persoane, dar există fizic acolo.
depinde de această persoană din alte puncte de vedere, probabil material, financiar sau, în sfârșit, sentimental vorbind, este legată de voi. Pentru că există o dependență de persoana voastră. De asta spuneam că se cumva, cel puțin la nivel energetic, acum, voi doi împotriva tuturor. Și unul și celălalt, probabil considerați că voi doi sunteți exact ceea ce vă trebuie în relație. Echilibrul vi-l găsiți doar unul în brațele celuilalt sau doar vorbind unul cu celălalt. Este probabil că ați evadat sau urmează să evadați unul în brațele celuilalt. Pentru că voi doi vă simțiți bine, însă sunt niște piedici aici. Sunt niște elemente din afara relației care ar putea sta în calea fericirii voastre. Diferențe mai puțin. Vorbesc despre acel, dacă s-ar afla, s-ar isca un conflict foarte mare, să spunem așa. De asta zic. Dar cred că voi știți despre ce este vorba deja. Balanță, Gemeni, Capricorn, Vărsător, Săgetător, Leu, Berbec. Un 13 norocos. Cifra 13 o să vă țină noroc. Conexiune, convorbire, vorbire, nu știu, de asta spuneam că aveți această posibilitate de a vorbi, chiar dacă în momentul de față, sau veți avea această posibilitate de reluare a legăturii, chiar dacă în momentul de față nu comunicați. Dar mai avem și stabilitate, că tot mă uitam la cel 4. Există stabilitate, dorința de a vă stabili. Voi doi sunteți stabili din toate punctele de vedere, doar dacă sunteți împreună. Deci împreună voi funcționați. Sau doar împreună voi funcționați. Vedeți că spuneam de 4. Din nou mi se arată acest 4, care înseamnă stabilitate, dorința de a fi într-un cuplu. Persoana respectivă își dorește să fie împreună cu voi. Se gândește la voi, vă urmărește pe rețele de socializare, vă spionează, dar mai puțin cred că este cazul, pentru că cumva cred, va fi la îndemână să ia legătura cu voi. Știți? Nu este ceva bătut în cuie. Nu este un semn fix, nu este nici cardinal vorbind, nu este un semn fix. Lucrurile nu sunt bătute în cuie, știți? Nu sunt bătute în piatră. De asta spun că totul s-ar putea schimba în două puncte. Visează la o călătorie către voi, visează la o apropiere, visează la voi. Persoana aceasta este nostalgică, melancolică, dar probabil că cumva pe aici, pe acolo există ideea de iubire imposibilă, tocmai asta face frumusețea relației respective. Dar nu știu dacă în continuare veți fi un cuplu, deși se dorește și de voi și de acea persoană să... Cum ar fi dacă am fi împreună? Cum ar fi dacă am plânge împreună? Cum ar fi dacă am râde împreună? Cum ar fi dacă am plătit facturile împreună? Dar deocamdată nu se poate. Probabil continuați această relație tot cum ați continuat-o în trecut. Deci cumva se reia conexiunea de acolo de unde au rămas lucrurile. Dar pentru că nu puteți unul fără celălalt, decât să nu puteți unul fără celălalt, mai bine sunteți așa, probabil tăinuiți, discuții, peșestache, până se rezolvă ceva. Bun, haideți să vedem pentru inițialele E, F, Q și R. 12, 25. Inițialele F, Q și R, repet, în descrierea generală a clipului veți avea și inițialele și timpii. Mesaj de iubire, o să intrăm în energia persoanei voastre pentru a avea un tablou cât mai clar asupra ceea ce urmează să se întâmple în planul afectiv relațional. Foarte multe gânduri. Aici simt că energia feminină se gândește foarte mult la o relație pierdută. Este singurătate, eu am zis că intru în energia celelalte persoane. Acum că este doamnă, asta este. Dacă sunteți voi, doamnele, înseamnă că este foarte multă energie concentrată către o persoană de sex feminin care este singurică sau izolată sau s-a autoizolat, plânge, suferă, își pune foarte, foarte multe întrebări, se auto-învinovățește. Probabil că se întreabă oare dacă aș putea da timpul înapoi, aș repeta aceste greșeli, fie că v-ați introduce într-o relație sau ea s-ar introduce în această relație sau nu. Multe gânduri în sensul ăsta. Dacă aș putea să întorc timpul înapoi,
cum aș proceda de data aceasta. Cu siguranță există o părere de rău pentru cum s-a procedat în trecut și cum a procedat energia feminină vis-a-vis de o energie masculină. Ghizii spirituali spun că energia feminină deja are acest răspuns în inima sa, îl intuiește, știe deja că foarte multe chestii, foarte multe acțiuni le-a făcut datorită inimii și nu rațiunii. Probabil că a gândit mai mult cu inima decât cu mintea, cu rațiunea. Însă, ghizii spiritual vă asigură sau asigură energia feminină că nu a greșit deloc, pentru că inima este o poartă către suflet, către o relație de la suflet la suflet. Energia feminină, considerând relația una de la suflet la suflet și nu educație fizică și sport, și de aici intervine diferența între ceea ce și-a dorit ea, sinceră, proiectând această relație în viitor, o iubire pasională, cu tot tacâmul, cu tot ce trebuie într-o relație, dar mai ales suflet la suflet, în schimb celălalt probabil și-a dorit altceva și de aici regretul ei, pentru că și-a pus prea mult suflet sau a pus sufletul pe tavă într-o relație cu persoana care nu a meritat-o, care nu a valorizat-o și care doar a sedus-o, după care a plecat. Haideți să vedem ce vine din partea persoanei la care se gândește energia feminină grizonată sau cu părul șaten, închis, ochii închiși la culoare, tenul mediu măslinin. Ea suferă după o dragoste pierdută. Mi se pare că își pune mâna în cap și, Doamne, cum am putut să fiu atât de fraieruță să nu văd semnele, să nu-mi dau seama, să nu, pentru că l-ați iubit foarte mult. Ce vine din partea persoanei voastre? Știu că suferi. Deci persoana voastră este asumată. Persoana voastră știe că suferiți. Știe că vă gândiți la el sau la ea. Sau știe că energia feminină suferă după energia masculină. Și aici este un mesaj care sper că nu vă... Mă rog, să nu mai știți cum este, mai sucești și eu... în rană. Când am plecat, eram asumată și am mințit în ceea ce privește viitorul nostru. Au fost minciuni la mijloc. De asta există, incredibil cum sunt aceste cărți. Da. A ocolit, a mințit faptul că își dorește stabilitate în această relație. În unele cazuri s-ar putea să frizeze patologia, pentru că mi se pare că știe că vă face să suferiți și totuși a făcut o lată. A jonglat între două nute plouă, dar bine, nici bine nu-ți este. A jonglat, probabil că a fost întotdeauna între două relații. Berbec, Taur, Capricorn, Scorpion, foarte mult Scorpion, Rac, de asemenea, o persoană care trece printr-o felul de schimbări, o persoană nesigură, o persoană care este ascunsă, trio, fără doar și poate, aici. Probabil că aceste minciuni au gravitat în jurul acestor relații, să spunem așa. V-a mințit că mai are o relație, v-a mințit că este căsătorit sau v-a mințit relația, energia feminină a fost mințită de energia masculină, că are o altă relație, că e căsătorită în sfârșit. O persoană cu două fețe, manipulare, avem aici și o maimuțică care se joacă cumva cu destinele celuilalt, ne dându-și seama că prin fiecare cuvânt, prin fiecare vorbă și prin fiecare plănuire, dacă vreți, această persoană la care energia feminină se gândește plănuind, spunându-i ei câte lună și în stele, care de gând să facă, să treacă, să plănuiască o viață împreună și așa mai departe, de fapt a fost doar o șaradă, un joc pentru a o seduce și a o abandona ulterior. Dar fiți pe pace, pentru că văd, aici simt că este o părere de rău, este o experiență din care sunt sigură că ați învățat foarte multe lecții sau cel puțin energia feminină a învățat foarte multe lecții, că ideea este că așa va face și cu următoarea relație și așa face și în prezent, nu numai cu voi. Așa va face și cu următoarele relații. Din păcate, altele vor, sau alții vor cădea victimă acestei persoane, care a fost doar un
cum se spune, nu, clov, nu, că zic cuvinte nefericite, jongleur, nu știu cum să zic, nu? Cu, așa, hopa, hopa, hai să vedem cine cade, cine pică, cine se mai ridică. Ok, este un, de asta spun, dualitate, este o etalare care se adresează unor anumite persoane, nu este o etalare individuală, este o etalare generală. Așa că s-ar putea să rezonați sau nu și cu mesajele acestea mai puțin plăcute. Ok, haideți să vedem acum, am zis 4, nu? 5. Mesajul cu numărul 5 avem așa. G de la Gheorghe, de la George, G, H, I și poate să fie aici, atenție, și grupul de litere G, G. S, T și C, poate l-a alintat suțul sau, nu știu, sau în interiorul prenumelui și U. Mesajul cu numărul 5, am uitat să scriu 19, hai să punem 50, hai să punem 48. Am uitat să scriu timpii. Repet, timpii aveți scriși în subsolul acestui clip, cu tot cu inițial. Mesaj de iubire din partea unei persoane la care am să vă rog să vă gândiți în acest moment și am să rog ghidii spirituali să fie prezenți și în acest mesaj. Mulțumesc! Sunt 3 mesaje. Ei, ia uitați că deci este 5. Pentru voi, dragii mei, aici există un mesaj atât pentru persoanele care se gândesc la o anumită ființă, dar și mesaje care se adresează persoanelor singure, care nu au pe nimeni. De ce? Pentru că aveți un admirator secret aici. Da, repet, poate să fie și o persoană care vă urmărește la distanță. Nu mai comunicați, nu mai vorbiți, dar n-a încetat niciodată să vă urmărească, să vă spioneze și să vă admire în secret, că despre asta este vorba. Cineva care simte mult pentru voi, indiferent dacă mai sunteți sau nu împreună. Iar dacă sunteți singuri, este o persoană care a pus ochii pe voi. Are sentimente profunde sau din ce în ce mai profunde sentimente pentru voi, dar partea bună este că o să și aflați despre sentimentele acestei persoane, pentru că o să vă și comunice, o să vă și spună, o să vă dea semne, semnale, în orice caz, o să aflați în curând despre acest admirator secret, cine e, ce vrea. Partea și mai plină a paharului este că de la a vă admira în secret, lucrurile s-ar schimba foarte drăguț. Bine că aici este nuditate explicită. Am să pun mâna pe imagine. Vedeți, mi-a și dat peste mâini. Ok, atunci am să fac altceva. Am să încerc să vă povestesc despre această pasiune care se va materializa în cuplu. Este foarte multă chimie între voi. Fie că vă cunoașteți, fie că nu. Dacă vă cunoașteți și nu mai vorbiți, flacăra iubirii și pasiunii n-a pierit. Dacă ați avut o relație la distanță și nu ați consumat-o și din punct de vedere intim, cu siguranță n-a murit această pasiune. O atracție magnetică foarte, foarte mare și seducție de calitate. Adică nu te seduci și te abandonezi. Aici este vorba despre altă ligă. Jucăm la altă ligă, în altă ligă de fapt. Pentru că lucrurile s-ar putea concretiza mai repede decât credeți voi. Această seducție, flirt, atonarea terenului, o perioadă, cred că poate să fie vorba și despre o iubire platonică, o perioadă, dar cred că scurtă. Pentru că pasiunea este foarte mare și o să vă bucurați enorm unul de celălalt, chiar și din punct de vedere intim. Posibil să fiți un soi de alfa și omega. Aici avem rac, avem gemeni, avem pești, avem săgetător, avem persoane șatene sau părul deschis, în general grizonate. Și mă certa o doamnă sau o domnișoară, nu știu, că pentru la mine toți sunt grizonați. Nu sunt toți grizonați, înseamnă că nu vă uitați la etalări, pentru că nu toți sunt grizonați, de asta spun că printre voi aici există și persoane
cu părul deschis, ochii foarte frumoși, niște ochi foarte frumoși, albaștri, sau cel puțin o privire extraordinară. Litera A, X, O, aveți un August aici ca semn important să vă atragă atenția. Aveți o persoană care are gropiță în barbă, fie doamnă, fie domn, gropiță în barbă. O persoană care este frumoasă, senzual. Oricum, frumusețea stă în ochii privitorului. Deci, overall, vă îndrăgostiți lui Lea, se îndrăgostește de voi, este foarte atrasă de voi, are pe vină încoa, nu știu, este foarte iubibil acest băiat sau această iubibilă, această doamnă sau domnișoară. Cred că există foarte multă iubire. Persoana aceasta s-a îndrăgostit de voi, cred că înainte să faceți voi. Sau se va îndrăgosti de voi. Sau deja, eu zic că în momentul în care vorbim, este deja îndrăgostită de voi și sentimentele sale s-au adâncit foarte mult. Deci dragostea pe care o simte, dragostea pentru voi, este adâncă precum un ocean. A dezvoltat în timp o iubire din ce în ce mai profundă. Vă iubește. Deci această persoană vă iubește. Și atunci, cred că de asta spun, de la tatonare, de la limbajul trupului, treceți la limbajul trupului, azi mă spune, de la da, semne. Treceți la materializare, la concretizare și la consumarea acestei relații. Grecia, dacă vă spune ceva, ca mesaj suplimentar, persoane care trăiesc în zone cu climă caldă, țări cu climă caldă. Ce vine din partea acestei persoane? Avem și un 2009-2006, avem și luna septembrie, foarte importantă. Aici, vedeți că există o problemă de mândrie aici, ego. V-am zis de 8, nu? Este oricum o relație care vă este destinată. S-ar putea ca energia voastră, fie că sunteți bărbați, fie că sunteți femei, să fie... să conțină foarte multă vanitate, ego, mândrie. Când ați fost voi îndrăgostită de el, n-a fost el îndrăgostit de voi sau invers. Deci o lipsă de sincronizare, de asta cred că cineva în momentul de față e mai mândru, se întoarce roata. Pentru cei care ați cunoscut această persoană, pentru cei care nu ați cunoscut această persoană, va fi... la mijloc, la un moment dat, probabil că vor fi niște chestiuni de mândrie. Prea multă mândrie, prea mult ego. Și atunci s-ar putea să relația să debuteze un pic dificil. Cred că aveți nevoie de timp și unul și celălalt pentru a vă da seama că nu este un foc de paie. Pentru că la început chiar s-ar putea să vi se pară că este un foc de paie, pentru că o să fie așa o dragoste la prima vedere, la a doua vedere, sau poate să fie o dragoste fulgerătoare, un cut de fudră. Dar există acolo niște elemente care ține de încăpățânare din cauza unui ego exacerbat. Nu am mai simțit pentru altcineva așa... n-am mai simțit așa ceva înainte. Adică de asta spun. S-ar putea să fie o persoană extrem de îndrăgostită de voi. N-am mai simțit așa cu nimeni. Deci este topenie, topenie mare. Ori stați în același oraș, ori sunteți colegi de serviciu, ori ați avut legătură prin intermediul serviciului, ori s-a învârtit în cerc. Asta ce înseamnă? Că există posibilitatea ca voi să fi interacționat cu această persoană, dar să nu-i fi dat foarte multe șanse din cauza acestui ego-mândrie. Poate nu este ce... ați crezut că nu este ceea ce trebuie pentru voi. Poate nu v-a plăcut de cum arată. Poate nu v-a plăcut cum se poartă. Poate nu i-a dat atenție. Poate au fost alte motive. Deci interacțiune, există și posibilitatea să mai fi interacționat cu această persoană. Însă, în trecut, nu... n-au fost șanse să fiți împreună. Ceva a împiedicat această relație. Dar ego. Probleme de ego. Dar a trecut ceva vreme în care și-a dat seama că ceea ce simte, practic vă învârtiți în cerc. Adică
vă învârtiți în cer, până la urmă tot împreună veți fi, pentru că persoana respectivă, ce credeți, este foarte insistentă. Îl dați afară pe ușă, vine pe geam. Taur, fecioară, capricorn, poate să fie scorpion, berbec, taur, capricorn. Bine, aici cam toate corespund, cam toate semnele zodiacale. Eu cred că există niște semne pe care le-ați primit în această iarnă, iarna lui 2024. Ori niște mesaje, niște declarații de dragoste, ori niște mesaje pe care nu le-ați luat în seamă sau nu i-ați dat omului ok-ul la avansurile pe care le-a făcut. Oriceva nu v-a plăcut vouă. Poate nu a stat bine din punct de vedere financiar, poate, nu știu, pe acolo, pe undeva, poate nu era stabilă din punct de vedere financiar, material, marital, de ce nu, în sfârșit. Dar se preconizează a avea o relație pe termen lung, de ani de zile. Șui pentru inițialele J, K, L, V, X, Z. 29, 57. Deci J, K, L, V, X și Z, inițiale sau prenume. Deci ce conțin... literele ce conțin aceste, ce am zis, prenume care conțin aceste litere. Mesaj de iubire, intrăm în energia persoanei la care vă gândiți sau posibil o legătură secretă sau un admirator secret, că spuneam și la etalările anterioare, pot să fie mesaje inclusiv pentru cei care sunt singuri. De asta spun, sunt mesaje pentru inițialele respective. Așa cum spuneam, spuneam că pentru voi se aliniază planetele, foarte frumos, se aliniază planetele, suișuri, coborâșuri, adevărat, cei cu aceste inițiale probabil n-au avut cele mai drăguțe momente, să spunem așa, dar foarte multe schimbări, ciclicitate. Când era jos, când era sus, când era bine, când era rău, când era, știți, deci cam așa, v-ați dus așa într-un roller coaster. Foarte multă rezistență împotriva schimbării. Asta înseamnă că n-ați fost așa precum peștișorii care s-au fofilat printre probleme și ați fost exact ca cei peștiuci care se merg cu contracurentului. Nu știu care sunt. Cine merge la pescuit? Apropo, s-ar putea să vă placă pescuitul, indiferent că sunteți femei sau bărbați, ca pasiune sau, sau nu. Dar mă gândeam așa la... sau pe zodia pești. Mă gândeam așa la, nu știu, păstrăvul, mă fac de râs, nu știu, că eu nu le-am, îmi place peștele, dar nu le-am cu pescuitul. Peștele care merge în notă contra curentului, dar parcă nu păstrăv? Nu păstrăv, nu. Mă rog, în sfârșit, o să mă lămuriți voi. Deci cineva s-a opus foarte mult, vehemență, în ceea ce privește schimbarea. Cineva s-a împotrivit ca lucrurile să curgă natural. Și de aici drama. Ceva nu s-a pupat. Breșele în program. S-a adus un fel de un stres inutil în relație. V-ați împotrivit iubirii, v-a fost teamă să vă iubiți, dar este o chestiune valabilă și pentru cealaltă persoană. Mi-aș fi dorit să te iubesc, ți-ai fi dorit să mă iubești, dar mi-a fost frică să avem o relație. De ce? Pentru că și în cazul vostru a existat acea variantă de pătrat amoros sau de trio sau poate din cauza unei iubiri imposibile, nu știu, de naționalitate, de religie, de, nu știu, barieri comunicaționale, barieri internaționale, nu știu, nu v-ați înțeles în aceeași limbă. În orice caz, foarte mult stres inutil. Ați complicat acolo unde lucrurile erau simple și v-ați împotrivit și unul și celălalt curentului. Cursului natural al relației, să spunem așa, dar nu vă spun eu, vă spune acest mesaj. Go with the flow. Mergi cu curentul. Relaxează-te. Lasă lucrurile să se întâmple de la sine. Este suficient să-ți setezi intenția, este suficient să aplici acea tehnică a manifestării. Manifestă această relație
Și ea se întâmplă de la sine. Lasă-mi voia Universului acest plan. Pentru că Universul lucrează pentru tine. Divinitatea, Creatorul. Sursa divină. Lucrează pentru tine. Nu te împotrivi. Pentru că o să fii surprins sau surprinsă. De ce? Pentru că se aliniază planetele. Închide ochii și încearcă să trăiești ca și cum ți s-ar fi îndeplinită această dorință. Pentru că este pe cale să ți se îndeplinească o dorință de care o să te bucuri enorm. Foarte multă bucurie urmează să intre în viața ta, fie că ești singură, fie că nu, fie că ești singur, fie că nu, fie că te gândești la o anumită persoană, pentru că există anumite circunstanțe, să spunem așa, ipostaze, întâmplări, în care există posibilitatea ca cineva să te găsească pe tine sau să te regăsească pe tine, să te caute și să te găsească. Acel cineva este o persoană care sau cu care există posibilitatea să ai o relație, iar în acest caz îi lipsești foarte tare. Dar eu văd cumva reciprocitate. Probabil că și vă lipsește, dar și lui sau ei. Dorința de a vă îmbrățișa este fantastică. Dacă nu cunoașteți această persoană, urmează să se întâmple. Manifestați în continuare iubirea, manifestați în continuare dorința, manifestați în continuare relație, iubire, persoană, etc. Pentru că există o îmbrățișare în curând, există o apropiere, există există gânduri unul către celălalt. S-ar putea să fie și un nou început din punct de vedere relațional cu o persoană care își setează aceeași intenție ca și voi. Am impresia că... Ia, stați un pic să... Mă uit două secunde, că îmi notasem aici în urma studiilor. Eu și cu telefonul baba și... Da. Două secundele. Îmi notasem aici 20-21, atenție. Și este valabil pentru toată lumea. 20-21 aprilie este o perioadă, cea mai puternică perioadă de a manifesta în acest an. Jupiter va fi în conjuncție cu Uranus. Deci, dar asta, mă rog, sunt alte discuții. Cred că această perioadă, nu cred, conform calculelor, se întâmplă o dată la 14 ani. Deci este, din punct de vedere astrologic, extraordinar de norocoasă. Este o perioadă în care este imperios necesar să vă setați intențiile, să vă puneți dorințe, pentru că au mari șanse să se îndeplinească, inclusiv cele imposibile. Perioada îndeplinirii dorințelor imposibile, așa am notat eu, așa. Dar cred că o să fac o etalare specială și pentru această perioadă, pentru că ar fi păcat să treacă. Am zis să ne apropiem un pic de acea zonă. Deci săptămâna viitoare nu uitați. Sunt schimbări foarte puternice, schimbări spontane. În orice caz este... Vedeți că de asta m-am dus la alinierea planetelor. Benefică, să știți. Se deschid uși, noi idei. Vă aduc oportunități neașteptate. Dar asta o să vă... Dacă vreți și aduceți-mi aminte, o să fac o etalare special pentru asta, pentru că ar merita să nu treceți peste. Foarte importantă perioadă în care dorințele devin realitate. Așa și la voi. Setați-vă intențiile, nu e așa, Bubulină? Setați-vă intențiile, pentru că aveți foarte mari șanse să vi se îndeplinească. Haideți să vedem ce vine din partea celelalte energii. Ok, ce vine? Împăcare după un conflict. Aici este o persoană care... Vrei dragoste? Și tu vrei dragoste? Toată lumea vrea dragoste. Toată lumea vrea iubire și toată lumea vrea dragoste. Persoana aceasta s-ar putea să-și dorească foarte tare să vă urmeze. Să-și dorească să vă urmeze.
simte că dacă nu se împacă cu voi, s-ar putea să piardă tot și nu vrea să piardă. Este ca și cum ar pierde absolut tot. Dacă nu ia legătura cu voi, dacă este un admirator secret, tot așa simte că vă pierde și atunci s-ar putea să se urgenteze cumva, s-ar putea să urgenteze lucrurile din ceea ce simt eu. Dacă este vorba despre un conflict, sunt foarte mari șanse ca acest 5 care înseamnă adversitate, care înseamnă conflict, să se remedieze. Pentru că, așa cum spuneam la începutul etalării, se aliniază planetele. Niciodată, și tot așa vine din partea acelei persoane, nu mi-am imaginat atâta perfecțiune. Deci voi doi sunteți sau veți fi perfecți împreună. Cu nouă care înseamnă, din punct de vedere numerologic, abundență. Și dacă vorbim despre planul iubirii, abundență emoțională. Așa că mai avem și stabilitate. Avem un 14, avem un nou început 1, avem un 4 care înseamnă stabilitate. Stabilitate care vine după un nou început cu o persoană pe care s-ar putea să nu o cunoașteți neapărat. Dacă o cunoașteți, înseamnă că ați fost în conflict și vă împăcați, sunt foarte multe șanse și să deveniți, să fie o relație stabilă. Dacă este o persoană pe care nu o cunoașteți, setează aceeași intenție de a cunoaște perechea perfectă. Ok, haideți să vedem, ia să vedem Aki. Ia, ce alegi tu? Ia. Ce alegi tu, Aki? Ceva. 10. Aveți nou început. Nou început după un abandon, nou început după o ceartă, nou început pentru persoane care nu au pe nimeni. Vedeți că cineva s-ar putea să vă agațe, în ghilimele de rigoare, s-ar putea să vă agațe pe rețele de socializare sau, în sfârșit, orașe cetate, orașe cu castele multe, orașe, o persoană s-ar putea să trăiască undeva la munte, unde sunt brazi, unde e aer curat, sau posibilitatea de a vă invita într-un weekend, poate la munte, voi cred că sunteți cumva la... Sunteți ca o pânză. Viața voastră va fi ca o pânză pe care abia așteptați să o colorați, să o pictați, din câte văd eu. Persoane blonduțe, persoane roșcățele sau, mă rog, castaniu deschis, ele cu ochii cameleonici, ei, atenție că au... ei sunt... o să vi se aprindă și vouă călcâiele după această persoană. Au o privire foarte intensă. Deci, posibil să fie așa încruntat sau să aibă o privire de vă șfredelește așa de sus până jos. O persoană care dacă i-ați intrat în vizor, cam greu să mai iasă. Uite, Bran, văd. Poate mergeți la Bran, cine știe, la sfârșit de săptămână. La un sfârșit de săptămână. Știți că și la începutul etalării spuneam eu de o privire și de ochi frumoși, albaștri, verzi. Uite că mi se confirmă acest lucru. Și s-ar putea să primiți ceva. Aici m-aș duce către, mă rog, abundență emoțională, către fertilitate. Și fertilitatea asta înseamnă chiar discuții despre... familii, cumva vreți să cunoașteți ce planuri are această persoană, ce și-ar dori, cum, știți, cum rezonează, dacă proiectează această relație în viitor sau nu. Deci aveți ce să discutați și s-ar putea în unele cazuri chiar să vă întâlniți la jumătatea drumului. Zona Transilvaniei este o zonă foarte frumoasă, dar și de acolo s-ar putea să veniți unii dintre voi. De asemenea, persoane care ori lucrează afară, ori lucrează în țări cu climă mai receșoară sau cel puțin să aibă patru timpuri ca și noi. Nu-i așa? Ok? Da. Bine, măi dragilor, cam atât în această seară. Eu vă îmbrățișez cu mare, mare drag și Aki mă îmbrățișează cu mare, mare drag. Abia așteptăm să venim și cu alte mesaje. Nu uitați de... Uite că n-am spus celelalte inițiale. 20-21 aprilie este o etalare pe care am să o fac separat, special, pentru că se întâmplă odată la 14 ani. Și este important, necesar să vă setați niște intenții, pentru că se împlinește.
O să vedeți. Până atunci, toate cele bune, dragii mei, dragile mele, noi o să continuăm pupicurile, o să continuăm perioada de pupicuri, până data viitoare, tot binele din lume. Pa, pa!